Ce faci, mă, trăiți ar familia ca să trăiască? Eu am stat 8 luni de zile până să te am la așternut și la ăsta te crăci 5 minute. Domnule, nu v-am zis că n-aveți voie să intrați aici? Stați afară. e în regulă. Sunteți partenerul? Nu, sunt Mariu și Mudic, a venit să pariez dacă e băiat sau fată. Normal că sunt partenerul. Ce-i face acolo, șef? O consult. Ce problemă? Îi fac revizia. Îmi zice și mie dacă are kilometri de nervă, mie că nu i-a dat înapoi. Da, trompele sunt ok. Ce trompe, măi, și acolo circ cu globus? Spuneți-mi, de când n-ați mai avut ovulație? De câteva luni. O ce? Ovulație. Dar câte ovulații poate să fie maxim per femeie? Aoleu. La Papa Nicolau când ați fost ultima oară? Acum jumătate de an. De când te știi tu cu papa? Înseamnă că eu cu jumătate de ani erai cu mine. Te rog frumos, încetează că îl rog să-ți facă un anestezic la creier. Papa Nicolau e un test. Și l-ai trecut? Cu brio. Pește în calul de Va trebui să vă fac o ecografie.